Bună! Numele meu este Maria, iar astăzi am revenit cu un nou videoclip pe YouTube, după cum probabil nu vă așteptați. Am luat o decizie la care, sincer, nu mă așteptam și aceea este că vreau să mă întorc pe BookTube și vreau să fac în continuare videoclipuri despre cărți, pentru că, între timp, trebuie să vă informez că eu totuși am citit și sunt foarte multe cărți despre care vreau să vorbesc și chiar vreau să recuperez foarte, foarte mult, pentru că sunt atâtea lucruri nespuse și chiar am nevoie să vorbesc cu cineva, adică cu voi, despre cărțile acestea minunate peste care am dat. Și sunt chiar foarte încântată că am luat decizia asta și chiar mă simt foarte împăcată și mulțumită, pentru că, indiferent de rezultate și indiferent ceea ce se va întâmpla, eu sunt convinsă că această experiență mă va face să mă simt foarte bine. Principalul motiv pentru care nu am mai postat a fost evaluarea națională, deoarece în acel an chiar nu am avut timp deloc să citesc. Iar din cauza acelui an mi-am ieșit din ritm și chiar nu am mai reușit să mai citesc cărți așa cum o făceam în trecut, deoarece la finalul fiecarei luni realizam că am citit o carte sau chiar mai puțin de o carte, adică doar câteva pagini sau doar câteva capitole, și chiar nu aveam cum să mă reîntorc pe BookTube dacă ritmul meu de a citi era atât de lent. Nu aveam ce să vă prezint și chiar nu aveam cum să încep să fac videoclipuri despre o carte pe lună, mi se pare imposibil. Așa că am spus că o să aștept destul de mult timp până când o să îmi revin. Adică, indiferent de cât timp este nevoie, eu o să aștept ca atunci când vin și mă reîntorc pe BookTube să pot să arăt oamenilor pe Maria veche, cea care citește foarte mult și cea care este mereu aici ca să vă recomand de o groază de cărți. Continuăm povestea despre ce s-a întâmplat cu Maria cât timp a fost plecată de pe BookTube. Mi se pare că Maria a încercat să își revină în ritmul de citit și de jumătate de an lucrul acesta chiar s-a întâmplat. Adică citesc exact așa cum o făceam în trecut și chiar sunt foarte fericită pentru acest lucru, dar lucrul pe care îl regret este că nu m-am apucat mai devreme de BookTube, deoarece am avut o anxietate. M-am gândit că nu mai are rost să mă mai apuc, că poate nu o să mă mai placă genul de cărți pe care îl citesc și fac o mică paranteză, îmi place cel mai mult fantasy, e genul meu preferat. Îmi făceam foarte multe griji, încercam să-mi găsesc scuze și cam așa au decurs ani în care eu n-am mai fost aici împreună cu voi. Cu toate acestea, să știți că multe persoane mi-au trimis mesaje pe Instagram și atunci când au avut nevoie de recomandări am fost acolo. Acum prefer să mă aflu aici și prefer să vă transmit toate ideile și gândurile mele pe această cale, deoarece este un mod mult mai ușor să filmezi un videoclip în care să spui tot ceea ce gândești, iar apoi să-l postezi, decât să răspunzi la fiecare persoană în parte. Așa te adresezi unui public mult mai larg și este cu totul o altfel de experiență. Vreau să vă spun că începe o nouă lună și știți ce înseamnă asta? Înseamnă că o să postez un wrap-up cu toate cărțile pe care le-am citit în luna martie și sunt foarte încântată, deoarece n-am mai vorbit despre cărți de atât de mult timp și tind să fac lucrul acesta din tot sufletul meu, așa că sunt tare încântată și abia aștept să filmez videoclipul și să-l postez și să-l vedeți. Sunt conștientă că am vorbit extraordinar de mult, nici măcar nu știu câte minute am vorbit până acum, nici nu vreau să aflu pentru că probabil m-aș îngrozi. Așa că haideți să începem cu unboxing-ul. Acesta este coletul. Am comandat 6 cărți de pe Elefant chiar ieri și mi-a ajuns astăzi, adică, nu știu, mi se pare minunat atunci când faci o comandă pe internet și a doua zi o și primești. O să încep să desfac, deoarece dacă nu mă apuc să fac acest lucru, se pare că o să vorbesc în continuu și nu o să mai opresc și probabil o să plictisesc pe toată lumea, nu-i așa? They ask you how you are, you just have to say that you're fine, and you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Am reușit să deschid coletul, este evident, iar prima carte care se află aici este o carte pe care așteptam de atât de mult timp să o citesc, sunt atât de încântată că în sfârșit este aici. Cum a ajuns regele din Eflame să urască poveștile?
Această carte este scrisă de Holly Black, este apărută la editura Storia și este o novelă care este scrisă pe lângă trilogia Făpturile Văzduhului. Probabil știți această trilogie după prima carte, adică Prințul Nemilos, este foarte populară, mai ales în America. Este una dintre cărțile din topuri, spre deosebire de cărțile anterioare, unde nu se aflau ilustrații, nici măcar harta nu a fost. Aici avem foarte multe desene și putem să-i vedem pe Cardan și Jude în toată splendoarea lor. O să încerc să desfac această carte. Sincer, acum, cine nu vrea să vadă toate ilustrațiile și cine nu vrea să afle mai multe despre Cardan, adică nu toată lumea îl iubește? Din fericire am reușit! Iar acum este momentul pe care toată lumea îl așteaptă, să vedem cum arată interiorul acestei cărți. Oh, Doamne! Spuneți-mi și voi, nu este pur și simplu minunată? Wow! Uitați-vă! Trebuie să spun mai multe? Se înțelege totul de la sine. O să încerc să vă arăt, deoarece știu că sunteți și voi la fel de curioși cum am fost și eu până acum. O, Doamne! Observați ce văd și eu? Sunt atât de frumoși. La prima vedere, cartea pare deosebit de frumoasă, dar bineînțeles, proba finală este atunci când o să citesc și o să vedem ce păreri pot să-mi fac despre acțiunea care se petrece în această carte, nu doar despre ilustrațiile minunate. Dar mi se pare că ilustrațiile sunt perfecte, efectiv perfecte pentru lumea aceasta și autoarea a reușit să aleagă cea mai bună ilustratoare ca să poată să dea viață personajelor. Următoarea carte din cutia mea magică este, bănuiesc ce carte este, dar să vedem împreună. Da, aveam dreptate. Vraja corbilor. Nu știu foarte multe despre această carte, am auzit foarte multe review-uri pozitive, așa că am spus, atât timp cât este o carte fantasy cu foarte multe review-uri pozitive și având în vedere că a apărut la Storia, iar Storia se pare că în ultimul timp a tradus atât de multe cărți bune, am zis că trebuie să îmi încerc norocul și să citesc această carte care, uitați-vă, e superbă. Nu vă place? Trecând mai departe, avem cartea Spulberă-mă, care a apărut la editura Leda Age. Tot ceea ce știu despre lumea creată de această minunată autoare este că atingerea lui Juliet este fatală. Personajul principal se pare că de fiecare dată când atinge câte o persoană, aceasta moare. Și probabil o să găsească un băiat pe care nu o să-l omoare, iar de acela o să se îndrăgostească, nu știu. Destul de previzibil, dar mie îmi plac chiar și cărțile previzibile. Apoi, avem cartea Vraja Spenilor, de la aceeași autoare, care a scris și această carte. De la început am crezut că sunt cărți din aceeași serie, dar se pare că nu. Sunt scrise separat, n-au nicio treabă una cu cealaltă. Nu știu, probabil universul este același, dar cu toate astea sunt mult mai entuziasmată de această carte. Am auzit foarte multe păreri pozitive despre ea și sunt extrem de curioasă să văd cum se desfășoară acțiunea și cum se dezvoltă personajele. Ultimele două cărți sunt Roșu alb, sânge albastru și Șarpe și porumbel. Ambele cărți sunt foarte populare în America. Dacă urmăriți BookTok-ul, o să vedeți că toată lumea vorbește despre aceste două cărți și despre această carte. De acolo m-am inspirat eu cu alegerile mele. Nu știu foarte multe despre ceea ce se întâmplă. Știu ideea principală. Știu că aici este vorba despre o poveste LGBT de dragoste foarte frumoasă, o carte young adult, iar aici este o carte fantasy care ne prezintă viața vrăjitoarelor și o căsătorie aranjată. Nu am cum să știu foarte multe despre aceste cărți dacă nu le-am citit, bineînțeles, dar urmează să le citesc și o să revin cu părerile mele, să spun dacă merită sau nu să le citiți și voi. Vă mulțumesc foarte mult că v-ați uitat la acest videoclip și sper că v-a plăcut unboxing-ul și mai exact ce cărți mi-am cumpărat, deoarece o să le vedeți pe canal și o să vedeți ce părere am. Ne revedem data viitoare cu un videoclip despre cărțile pe care le-am citit în luna martie, iar până atunci vă urez să aveți lectură plăcută și sper să citiți cele mai minunate cărți. Pa!